Ai o batistă? Mă întreba mama în fiecare dimineață la poarta casei, înainte să ies în stradă. N-aveam. Și pentru că nu aveam la mine, mă întorceam iar în cameră și îmi luam una. Dimineața n-aveam niciodată batistă la mine, fiindcă în fiecare dimineață așteptam această întrebare a ei. Batista era semnul că dimineața mama mă ocrotește. În ceasurile și treburile cotidiene de mai târziu, eram pe cont propriu. Întrebarea, ai o batistă? Era o tandrețe indirectă. Iubirea se deghiza în întrebare. Doar așa putea fi rostită sec, pe ton poruncitor, ca și cum s-ar fi referit la o manevră curentă din procesul muncii. Faptul că îmi vorbea cu asprime chiar sublinia tandrețea. În fiecare dimineață eram la poartă odată fără batistă și o a doua oară cu batistă. Abia apoi ieșeam în stradă ca și cum odată cu batistă o aveam cu mine și pe mama. Niciun alt obiect din casă, nici chiar noi înșine, nu era socotit atât de important ca batista. Ea era universal utilizabilă. Când aveai guturai, când îți curgea sânge din nas, când te răneai la mână, cot sau genunchi, când plângeai, ori ți-o vârai în gură mușcând-o să-ți înghiți lacrimile. O batistă udă, rece pe frunte, era pentru dureri de cap. Cu câte un nod la cele patru capete, îți acoperiai capul cu ea să te apere de insolație sau ploaie. Eu sunt Emma. Învăț la liceul Nicolaus Lenau din Timișoara. O școală care a împlinit anul acesta 150 de ani. Sunt în clasa 11. Totul a început cu o lecție în care doamna Lorete Chierăscu, profesoara noastră de literatură, ne-a vorbit despre Hertha Müller. Aber schon als Studentin war ich wirklich fasziniert von ihr. Habt ihr schon mal was über Hertha Müller gelesen, etwas von ihr? Irgendeinen Text nicht. Das erste, was ihr jetzt lesen werdet, sind genau die Gedichte, die schrecken euch dann auch noch ein bisschen ab. Experimentell, also sie hat eigentlich unter der Diktatur gelitten. Sie ist auch ausgewandert dann, weil es ihr eben nicht gefallen hat, wie es in Rumänien zugeht. Also ja, unzufrieden mit den ganzen Gegebenheiten. Und dann hat sie Kurzprosa erstmal geschrieben vor 89, Niederungen. Und das hat mich fasziniert. Als Studentin haben wir dann an der Universität das gelesen. Und ich hatte dann den Text Niederungen und sie hat so schön plastisch geschrieben, es hat mich angesprochen. Nämlich, sie erinnert sich an ihre Kindheit auf dem Dorf, das wird aber jetzt nicht sehr schön idyllisch dargestellt. Manche Leute haben sie auch als Netzbeschmutzerin bezeichnet, weil sie sehr kritisch war, sagen wir mal so. Aber mir hat was gefallen, ich hatte selbst eine kleine Ente einmal gehabt, eine Ente geschenkt bekommen, wir wussten nicht, ist das ein Mädchen, ist das ein Männchen, ein Weibchen. Und diese Toni, die hat Eier gelegt und dann hatten wir nicht nur eine Ente, wir hatten mehrere und die eine war die Toni. Und wenn man nichts anderes zu essen hatte, hat man ja die Haustiere geschlachtet. Also wurden der Reihe nach meine Enten geschlachtet. Aber immer war noch eine und ich dachte, das sei die Toni. Und ich habe der Toni gesungen. Bis eines Tages, als meine Oma gesagt hat, okay, jetzt muss ich die letzte Ente schlachten. Und ich habe gesagt, nein, das ist die Toni, die esse ich nicht. Denn wir haben sonntags dann Entensuppe gegessen. Und dann hat meine Oma gesagt, die Toni, die hast du schon längst gegessen. Und in dem Augenblick habe ich mich genauso gefühlt wie Hertha Müller. Sie schreibt, na, sie hat so ähnlich geschrieben, sie konnte die Leiche in der Suppe nicht essen. Genauso ist es mir ergangen als Kind. Und darum habe ich dann später, als ich Hertha Müller gelesen habe, mich wirklich in ihr so wiedererkannt, sozusagen. După oră am coborât cu Bernie în holul școlii, unde se află o placă de marmură cu numele Hertha Müller. Ea a învățat aici. Liceul Lenau se mândrește cu faptul că scriitoarea a primit premiul Nobel pentru literatură în 2009. Dar noi nu am văzut-o niciodată. Am hotărât cu Bernie să pornim în căutarea Herthei Müller. Dacă avem noroc, găsim pe cineva acolo. Chiar! Poate mai găsim alte persoane care poate au cunoscut-o sau știu mai multe informații despre ea. Am găsit pe internet mai multe interviuri tari cu scriitoare. În Timișoara au fost pentru ea ani grei. A fost anchetată și urmărită de securitate,
a fost dată afară din serviciul ei de traducătoare la fabrica Technometal, care azi nici nu mai există. Ea a scris în cărțile ei despre frică și suferință. M-au chemat joi la 10 fix. Mă cheamă tot mai des. Marți la 10 fix, sâmbătă la 10 fix, miercuri sau luni. De parcă anii ar fi o săptămână și mă mir că după atâta vară târzie vine deja iarna. În drum spre tramvai se văd buchețelele de bobițe albe printre garduri, ca niște nasturi de sitef, cusuți pe dedesubt, poate până în pământ, sau ca niște biluțe de pâine. Pentru niște capete albe de păsări cu ciocuri întoarse în altă parte, bobițele sunt mult prea mici. Dar cu toate astea îmi vine să mă gândesc la capete albe de păsări. Asta te face să amețești. Mai degrabă mă gândesc la duleiele de zăpadă din iarbă, dar de la asta devii pierdut. Iar de la cretă ți se face somn. Ciao, Bernie! Uite, fix acum mă uitam la niște documentare, interviuri cu Herta Müller. Sunt foarte interesante, trebuie să te uiți și tu. Chiar mi se pare că ne vor ajuta și în căutarea noastră și... Da, da. Îți trimit acum. Bun. Ne vedem, da. Ciao! Deci, în primul rând, când am plecat, m-am simțit salvată. Asta este foarte clar. Și știam că dacă nu reușesc să plec, n-o să rezist și o să înnebunesc. Nu eram... Am spus și în text că nu mai eram departe de acest punct. Nostalgii... Eu încerc să trăiesc cu toate cele. Deci, bineînțeles că asta cred că este și normal, că știam că am lăsat ceva în urma mea și că de multe ori mă gândesc când sunt undeva în Germania sau poate să fie și în Spania sau când văd anumite situații în care se vede foarte clar că lumea este la sine acasă. Deci, atunci îmi dau seama, astea sunt situații pe care nu le aștept, ci nu aș putea să spun dinainte că mă feresc de asta și de asta, ci mă surprind aceste momente. Și atunci îmi dau seama că eu nu mai am așa ceva. Ceva de la sine înțeles, care e acasă. Că acasă este, dacă acasă este locul de care nu scapi și pe care nu îl suporți. Da, pe mine de multe ori mă întristează că libertatea, noțiunea de libertate nu joacă niciun fel de rol. De exemplu, dacă spune cineva că în timpul lui Ceaușescu a fost mai bine, libertatea, această noțiune care este atât de importantă pentru tot ce facem, nu există. După dumneavoastră, ce înseamnă un om liber? Ce înseamnă a fi liber? A spune ce gândești? Sigur, și dacă are dorințe și le poate împlini, să nu-l împiedice un sistem politic, să nu fie lăsat afară sau dat afară din motive politice, să nu fie urmărit, să nu fie obligat să-i fie frică de o poliție secretă, de puterea statului, să nu fie constrâns de stat, statul să nu utilizeze oamenii, o clică de care e în putere, cum au fost cu ceaușiștii. Ei au fost o familie, păi n-a mai fost un sistem politic, n-a mai fost un partid, n-a mai fost nicio ideologie. A fost o familie care s-a pus peste țara asta și după aia oameni care erau parveniți cu nu știu câte... La casa Ada Müller-Guttenbrunn s-au adunat scriitori de limbă germană din Ungaria și din Timișoara la cenaclul Ștafete. Ne-am dus cu Bernie să auzim ce se discută. Literatur ist
für heute und jetzt oder bis jetzt gerettet. Nur das Milieu hat sich gravierend verändert. Als ich als Kind in meinem Dorf herangewachsen bin, da hat es mich irgendwann erstaunt, dass es mir bewusst wurde, dass nicht alle Menschen auch Deutsch sprechen können. Und heute ist es so, dass ich auf der Straße kein deutsches Wort mehr höre. Bei uns in der Familie zu Hause schon, weil zur Literatur, was sollte dazu gehören in erster Linie, wenn nicht die Sprache. Also das hat sich zurückgezogen und ich denke, das sind solche Monologe, die deshalb auch entstehen, weil ich diese Gefühle, die ich zum Ausdruck bringen möchte, oder die Inhalte, als Monolog erlebe bereits. Ich kam ja mit 13 aus Großer Nikolaus, aus Semiklos, ja. Nach der Messe war und bei uns in diesem kleinen Städtchen war es ja immer so, dass wir während den Stunden in der deutschen Schule Hochdeutsch sprachen, in den Pausen immer den lokalen schwäbischen Dialekt. Und als ich dann nach Temeswar kam in die Großstadt, das war die 8. Klasse, habe ich in meiner ersten Pause einen Mitschüler angesprochen auf Schwäbisch. Und da habe ich dann angeschaut und hat gesagt, schau mal an, der kleine Schwob. Und dann habe ich gemerkt, dass es hier ein bisschen anders war. Dass man hier untereinander Hochsprache gesprochen hat, im besten Fall dieses Temeswarische mit diesem österreichischen Einschlag, den man in den Städten der kaum Monarchie, zumindest im ungarischen Teil, gesprochen hat, wie man Deutsch gesprochen hat. Aber dann gab es auch die Rückseite dieser Medaille. Als ich dann in meine Heimatort kam, in den Ferien, dann haben mir immer die Freunde da gesagt, was redest du denn da und herrisch? Die Themen sind vielfältig. Ich glaube auch, dass es halt von der Person auch immer ausgeht, welche Themen sich ankündigen. Und ich denke auch, dass ungarische Literatur nicht auf die Thematik Dorf und also Alltagsleben, Folklore irgendwie beschränkt sei. Dass es viel universeller ist und eigentlich eine in deutscher Sprache geschriebene Literatur ist, die durch die Wahl der Sprache sich formiert und entsteht und das auch auf jeden Fall schon für mich eher bei dem Begriff ungarndeutscher Literatur die Frage aufwirft, in welcher Sprache sie geschrieben werden sollte. Am plecat spre Mițchitorf într-o zi însorită. Prima oprire a fost la casa unde s-a născut și a copilărit scriitoarea. Îmi amintesc cum își descria relația cu satul. Am ajuns în sfârșit la casa Herte Müller. Da, uite-te ce proprietate mare. Da. Și uite și în spate acolo găinile. Da, se vede. Și casa e foarte mare. Wow. Mamă, dar ce mare e. Uite, ai văzut plăcuța? Da, am văzut-o, dar e destul de mică. E foarte mică și foarte sus. E foarte ușor să o ratezi când treci pe lângă casă. Nici nu se vede foarte clar, scrisul e întunecat. Am înțeles că a fost dată deja de două ori jos. Se văd aici găurile, că a fost mai jos la un moment dat. Dar acum au mutat-o sus. Și din faptul ăsta că au dat-o jos, se remarcă așa sentimentul de respingere, nu crezi? Bună ziua! Bună ziua! Suntem Bună ziua. Elevi de la Liceul Teoretic Nicolaus Lenau din Timișoara. Am venit ca să facem un film despre Mițchitorf și despre Herta Müller și dorem să vă întrebăm dacă sunteți dispusă să... Eins momento. Ok. Eu sunt verișoara gazdei. Da. Dacă vă spun că gazda e plecată la Viena. Da. Deci... Eu nu vă pot ajuta cu nimic, sincer, de-abia de seară vine ea înapoi. Aici a locuit Herta Müller? Da, da, da. Și de când nu mai... până când au locuit sau când a plecat familia de aici? Nu știu, știu că verișoara mea
a intrat în casă în 1986. Asta înseamnă că prin 1900, să zicem, 84, a plecat mama dânsei. Că numai ea mai era aici. Am era în vârstă și a plecat. Și credeți că poate într-o bună zi Herta Müller se va întoarce la Nitzschiedorf? Dar de unde? De când a plecat, nu a venit odată. Și... credeți că sătenii și-ar dori să se întoarcă? Nu. Nu, nu, sigur. Deci când și-a scos cartea, a fost, mi se pare, la București atunci, așa, dar nu a trecut pe aici. Dacă citiți cartea, vă dați seama ce... Deci nu... De ce credeți dumneavoastră că Herta Müller este respinsă de săteni? Nu e respinsă, că aici mulți, sincer, nici acum, actualmente, oamenii care sunt aici nici n-au cunoscut. Dar... de, nu mai sunt germani, nu știu dacă mai sunt vreo 2-3. Deci, sincer, vă spun. Și... și de ce credeți că nu se mai întoarce aici? Eu ce v-am spus? Citiți cartea pe care a luat premiul Nobel și atunci o să vă dați seama că viața ei cum a fost în acest sat. Dumneavoastră ați citit cartea ei? Am mai citit, cum să spun, am frunzărit-o. Da, povestea ce de fapt am trecut și eu, ca și copil, ca și tânără și... Da. Și dumneavoastră ați cunoscut-o? Nu, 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 nu. Nu, eu am fost profesoară la liceu Buziaș, am predat chimia și sunt pensionară. Mulțumim foarte mult! Da, mulțumim. Cu plăcere! La revedere și mulțumesc! Mulțumim! Păcat că nu am primit mai multe informații. Păcat că n-am întâlnit proprietara. Da, proprietara probabil ar fi putut să ne dea cât mai multe și... da, îmi pare rău că nu s-a ajuns să fie o casă memorială. Mi se pare că toată povestea asta Hertei Müller aici în Nitzschiedorf e o bucată de istorie care e destinată pieirii. Că generația tânără nu se mai interesează de ea. Aici nu-i sunt recunoscute meritele, cum probabil sunt în Germania și... nu știu dacă numele ei va fi uitat sau nu, eu sper că nu. Eu nu cred că va fi uitat, mi se pare că numele ei e asociat cu toate premiile și faptul că orașul e renumit, toată lumea știe că Nitzschiedorf, ce sat... frumos, aici s-a născut Herta Müller și la fel știu și sătenii că da, Herta Müller, Herta Müller, premiul Nobel. În rest, problema e că ei nu prea știu multe despre experiențele ei și despre cărțile ei, despre ceea ce a făcut de fapt. Știu doar că a câștigat premiul Nobel și că prin acest mod a ajutat satul de fapt să devină popular. Mi se pare că în spatele tuturor laudelor pe care le zic, pe care le dau sătenii Hertei, mi se pare că există o antipatie ascunsă. Am căutat școala unde Herta a învățat primele clase în limba germană. Bernie și cu mine abia am așteptat să vedem muzeul din școală unde se păstrează caietele și catalogul, acordeonul, cărțile și alte obiecte rămase de la familia ei. Despre șfabii din Banat ne-a povestit directoarea școlii, Amelia Briscan. Tata meu a fost tehnician veterinar și a lucrat cu ei, a lucrat în, deci la fiecare casa lor mergea și știa tot despre ei, au legat prietenii cu familiile lor și încă și acum când mergem și ne întâlnim, ne întreabă pe noi ăștia tineri că ce mai fac ei bătrâni, părinții mei, bunicii mei. V-am spus că eu personal am avut o legătură foarte strânsă cu nemții. Și să vă prezint și sala în care a învățat Herta Müller, deoarece am și ales să o facem ca și bibliotecă, să-i dăm
o folosință mai aparte și mai importantă pentru noi toți și pentru copii și pentru toată lumea. Oare mai sunt și cărți scrise de Hertha Müller? Da, există cărți scrise de Hertha Müller, dar acele le avem în muzeu. În muzeu. Sunt foarte puține care sunt la noi în școală și am ales să le punem în muzeu care le avem în școala asta. Un mic muzeu, deci cu câteva lucruri, dar există. Aceste cărți provin foarte multe din donații de la persoanele care au renunțat la biblioteca din casă și nu au avut ce să facă cu ele, nu erau nici de aruncat și eu am dorit să le aducă la școală, pentru că cărțile întotdeauna au o valoare și cărțile nu sunt de aruncat. Am zis că mai bine facem încă un spațiu mare și le adunăm dacă sunt mai atâtea și tot le primim în școală. Printre aceste cărți se găsesc și cărți scrise de Hertha Müller, cumva? Nu. V-ați gândit vreodată la, sau dacă va exista vreodată vreo inițiativă să fie aduse în această bibliotecă cărți scrise de Hertha Müller? Da, sigur că da. Deci cu tot dragul primim toate cărțile și scrise de Hertha Müller, pentru că avem un respect aparte față de Hertha Müller, deoarece a învățat în școala noastră, a trăit în satul nostru, a crescut. Acum ce s-a întâmplat pe parcurs, pe temă politică, cred că, sau cum a plecat, ce a ales ea să facă și să plece, să se desprinde de acest sat, dar noi avem tot respectul față de Hertha. Această bibliotecă poartă numele lui Balthasar Weitz. Cine a fost el, de fapt? Domnul Balthasar Weitz a fost un scriitor care este plecat de la noi din localitate și care a avut foarte multe informații despre Hertha Müller. Și cu ajutorul lui am făcut toate simpozioanele și toate activitățile care le-am făcut în această școală și în această comună. El vine de fiecare dată când avem câte un eveniment, el este prezent și alături de noi. Și Balthasar Weitz a cunoscut-o personal pe Hertha Müller? A cunoscut-o personal, da, pentru că dacă au fost din aceeași localitate și au avut tangențe unul cu celălalt și s-au cunoscut mai bine, deci are mult mai multe informații despre Hertha Müller. Din cauza asta știe mult mai multe decât noi care suntem născuți mult mai târziu și am auzit doar după ce a fost plecată din această localitate despre Hertha Müller, că nu am reușit să o vedem niciodată, nu și-a făcut apariția la noi în localitate, de când a primit și premiul Nobel, niciodată nu a vrut să-și facă prezența în localitatea noastră, în școala noastră. Dar noi avem un respect față de dânsa și de numele pe care îl poartă și renumele care ni l-a dat nouă satului și școlii. Credeți că poate într-o bună zi Hertha Müller se va întoarce? Să sperăm. Să sperăm că odată va veni și pe la noi. Să o vedem personal și să stăm la discuții, să discutăm împreună cu ea. O, scrie ceva pe ea. 1976. Viele Stunden mit diesem Buch, liebe Mutti, und nochmals alles lieb da, an deinem Geburtstag. Și nu știu ce scrie aici. Cărți vechi, foarte vechi, avem în muzeu, care sunt cărți bisericești din 1870-80, deci alea pot să vă arăt cele mai vechi cărți de acolo. Da, sigur. Da, și interesante. Oh, wow. Ce? Uite aici, cartea dirigintei noastre. Ansätze zur rumänien-deutschen Literatur im DAM-Unterricht mit besonderer Berücksichtigung von Hertha Müllers Kurzprosa. Da. Uite și pe spate o poză cu ea. Da, chiar. Scrie și biografia ei. Ce tânără arăta, nu da. Crezi? Ba, da. Avea părul lung. Uite, aici sunt cărțile Hertha Müller. În diferite limbi, și în română, uite, și în franceză, wow. Asta e dusă. Wow. Ce e acolo? Registrul matricol. Aici sunt notele de Hertha Müller. Da.
Ce nu te pune în fie? Așa e? Acesta este catalogul doamnei Herta Müller. Deci a fost o elevă de nota 10, deci a fost o elevă foarte bună la școală, silitoare, da. După cum v-am spus că a fost în an cu mătușa mea, cu sora mamei și o cunoaște foarte bine și a spus întotdeauna, au avut cuvinte de laudă despre ea, că a fost foarte silitoare și a învățat bine la școală. Deci cea mai mică medie a fost 9,66. Wow, uite, Mein liebstes Wesen, opera pe care Herta Müller nu a publicat-o niciodată. O compunere despre mama ei, din ce se vede, și a fost la un concurs literar din 1967. Wow! Chiar e originalul, se văd și corecturile. Și ce bine s-a păstrat! Da! Și scrisul ei era foarte frumos. Și îngrijit. Exact. Nu-i de mirare că lua note așa mari. Povestea acordeonului care a aparținut verișorului Maț, mort în război, am citit-o în cartea Mereu aceeași nea și mereu același neică. Copil fiind, a trebuit să învăț împotriva voinței mele să cânt la acordeon. Căci în casă mai exista acordeonul roșu al defunctului soldat Maț. Curelele de la acordeon erau mult prea lungi pentru mine. Ca să nu-mi alunece de pe umeri, profesorul de acordeon mi le-a nodat cu batista. Aveți un fel chestii nemțești aici? Am văzut o înregistrare de la ceremonia pentru titlul de cetățean de onoare a comunei Nitzchidorf, acordată Hertei Müller. Dar Herta era absentă. Nu a venit nici la sărbătorile satului din alți ani când reveneau din Germania nemții. Ea nu a mai revenit deloc în satul natal. În sfârșit am ajuns. Ce casă. Oare de când e aici? Nu știu. Crezi că de când o fi plecat Herta Müller a rămas neschimbată? Nu știu ce să zic, cred că s-a mai schimbat. Uite aici. Na, fie... Și ce grădină bine îngrijită. Da, chiar, e chiar foarte frumos. Oare oamenii să-și fi schimbat casele de atunci? Sau chiar crezi că de pe vremea Hertei Müller, așa arată de atunci? Nu știu ce să zic, nu cred. Noroc că e banca asta la umbră aici. Nu știu că obosit. Ai dus batista? Da, am adus-o. Super. Bine ați venit la Nitzchidorf. Mulțumim. În primul rând, ce știți despre Herta Müller? Despre Herta Müller pot să spun doar atâta. Un nume foarte mare și greu, Herta Müller, prin munca ei de o viață, prin literatură, prin scrierile ei, prin cărțile care le-a scos și pentru noi mândria Nitzchidorfului, pentru că ea de aici a plecat, aici s-a născut, aici a copilărit. Herta Müller este o personalitate. Prin scrierile ei, cum am spus, prin tot, ea a devenit mult, a fost cunoscută, dar prin premiul Nobel care l-a obținut, a devenit cunoscută și importantă în toată lumea asta, nu numai în Germania, unde trăiește la ora actuală, sau în toată lumea asta. Și ea scrie exact ceea ce a trăit aici, în România, în Nitzchidorf și... Ok, eu sunt de acord cu ceea ce a scris ea. Eu zic că a scris adevărul. Da. Deci ce a simțit ea? Pentru că ea și scrie în cărțile ei prin câte o trecut aici. Nu a fost ușor pentru ea. Lumea a fost supărată pentru ce a scris Herta Müller? Pot să spun că da. Au fost câțiva consăteni care n-au fost de acord cu ceea ce a scris ea. Dar asta este părerea fiecăruia. Câți nemți mai sunt astăzi în Nitzchidorf? În Nitzchidorf, doar familia mea. Asta înseamnă mama cu mine și cu fata și cu nepoții mei. Atât, familia mea o mai rămas în Nitzchidorf, de etnie germană. Și cum vă simțiți ca o minoritate aici în sat? Pot să spun că foarte bine. Foarte bine. Eu sunt acasă.
Și n-am vrut să plec de acasă, pentru că mi s-a pus de foarte multe ori întrebarea asta, de ce ai rămas aici? Pentru că aici mi-e casa, aici mi-e familia, aici eu mă simt bine, acasă. Wie sind Sie mit Hertha Müller verwandt? Ach so, mit Hertha Müller, ja. Mein Großvater, namens Gion Johann, war Bruder mit Herthas Großvater, Gion Franz. Somit wir beide wären Cousinen zweiten Grades. Und wenn Sie Cousinen zweiten Grades sind, heißt das, dass Sie auch ein paar Erinnerungen mit Hertha Müller als Kind haben? Nein, das habe ich nicht. Nein, habe ich nicht. Ich habe keine Erinnerungen. Hertha Müller ist ja 10 Jahre älter als ich und dieser Altersunterschied hat uns nie so zusammengebracht. Also ich habe Erinnerungen von den Großeltern Herthas, von der Mutter von Hertha. Da war ich öfter mit meiner Großmutter auf Besuch. Und, aber Hertha, nein, habe ich keine Erinnerungen sozusagen, nein. Oare ați mers și dumneavoastră la ea acasă? Da, sigur că da, de multe ori am fost la ei. De multe ori am fost în casă. Dar cum zic, cu bunica mă duceam ca și copil fiind. Dar ea nu era niciodată, nu prea. Adică foarte rar am întâlnit-o pe ea. Ea în camera ei, acolo citea, mă rog, nu știu ce făcea. După aia ea a plecat la Timișoara, la școală. Nici atât n-am mai văzut-o. Doar cu mama și cu bunicii, ce mai aveam așa tangență. Of, na, a fost foarte frumos. Da, acum mergem și la biserică. Da, da. Sunt curioasă să văd cum arată. Și eu, și eu. Arată așa de bine, chiar dacă e derăpânată. Deci câte crăpături! Mie îmi place maxim. Și mie îmi place. Este orgă foarte veche, acum nici nu știu câți ani să zic că are, nu știu, dar orgă foarte, foarte frumoasă, sunete extraordinare. Deci resună biserica toată când s-a cântat la orgă. Și cu ajutorul doamnei doctor Hela Gerber s-a restaurat, s-a curățat toată, bucăți au fost desfăcute acum 5 ani și minunată e orga. Aici aveți scurt totul scris despre biserică. Wow, scris de mână? De mână, de tata mea ofertat. Wow. Kurzgeschichte der St. Michaelskirche in Itzkidorf. Deci tatăl dumneavoastră a scris asta. Tata meu a scris asta în 1987. Wow. Da. Cum te-a ajuns biserica în stadiul acesta? Nemai fiind fonduri, din lipsă de fonduri, nu s-a mai putut face renovările în timp și a ajuns cum a ajuns, din păcate. Și când au încetat să se mai țină slujbe în această biserică? Încă se mai țin, de Paște, de Crăciun, cam atât. Și de kirchvai. Dar de sărbători, cum de se țin slujbe în această biserică dacă nu mai trăiește în Itzkidorf decât o singură familie de nemți? Păi ne rugăm pentru toți. Chiar dacă suntem puțini, preotul vine, face slujba exact ca și cum ar fi biserica plină. Și este doar o familie? Da, sigur că da. Mergeți la slujbă la biserica ortodoxă? Nu mergem. Nu prea. Fiindcă era duminică, ne-am gândit să mergem și la Biserica Ortodoxă din sat, să aflăm ce știu sau ce își amintesc oamenii despre Hertha Müller. În urmă cu 40 de ani, prima ei carte, Ținuturile joase, i-a supărat pe consăteni. După apariția primei mele cărți, sătenii mă scuipau în obraz când mă întâlneau pe străzile orașului. În sat nici nu mai îndrăzneam să mă arăt, iar țăranii din CAP nu voiau să mai ducă pe mama cu ei cu tractorul sau în căruțele lor, lăsând-o singură și pedepsind-o să străbată pe jos nesfârșitele lanuri de porumb. Bună
ziua! Bună ziua! Eu sunt Bernia, este colega mea Emma. Facem un film despre Nitzschiedorf, suntem din Timișoara, de la Liceul Lenau. Și ne întrebam dacă ați putea să ne răspundeți la câteva întrebări despre Nitzschiedorf și despre Hertha Müller, dacă ați auzit de ea. Și ați învățat despre ea și la școală, sau? Da. Eu am făcut general aici. Am înțeles. Și în general, cam cum se raportează oamenii la ea, cum o percep? Cei din sat o percep într-un mod pozitiv, evident, doar că nu se pune atât de mult accent pe ce a făcut ea, pe realizările ei și e cumva o știm, dar atât. Dar cel puțin au auzit sătenii. Da. Da, păi avem și un muzeu, în generală, cu lucruri așa, bibliografia ei. Chiar la casa ei, unde a locuit, s-a pus un fel de simbol, ceva să se recunoască că a fost casa ei. Da, că a locuit acolo. Cunoașteți cumva pe cineva care ar fi a întâlnit-o sau ați întâlnit-o chiar dumneavoastră vreodată? Nu, personal n-am zis, dar am văzut că nu a venit în Nitzschiedorf aici, când era sărbătoarea nemților sau ceva, atunci am văzut-o, dar personal nu am dat mână cu ea sau mă dumne sau ceva tangență. Alții ori au avut care... Na. Dar ați avut ocazia să o întâlniți sau să o vedeți în persoană? Așa, persoană am văzut. Da. Și asta cam când a avut loc această întâlnire? Anul trecut a fost, cred. Anul trecut? Da, anul trecut cred că a fost, da. Dar știu că a fost. Și credeți că se va mai întoarce în Nitzschiedorf, Hertha Müller? Da, cum să nu? Dar e de aici, nu? Parcă așa am zis că e de aici. Da, de aici este. De aici. Scriitoare, ce a fost? Da, scriitoare. Da. Vreau să vă întreb dacă ați avut vreodată ocazia de a o întâlni? Ui, întâlnită. Că copiii au fost aici la școală, mi-ai zis celă, dar nu mai țin minte. Așa numai adică eu am văzut din fotografie. Și despre lucrările sale ați auzit? De ce a scris ea? Mă am refer. Auzit că o scris, dar nu știu ce, că eu... Nu, n-ați avut ocazia să citiți. Nu, că eu am lucrat la Gostat, la fermă și nu... Și de-aia noi nu prea ne-am în sat așa, dar doar de atunci eu știu și unde e și casa și unde e... Unde este casa Herthei Müller? Casa? Cum ajungi și ieșiți din sat, pe partea dreaptă, prima stradă. Și nu mai vin ei, odată ce au plecat, nemții nu mai vin. Ei, poate așa în vizită, așa? E, în vizită, bine, în vizită. Ori fost, ori făcut chirvai și aici, cum zice ei, și... Da, dar așa să vie să stei, niciunul nu s-a întors. Nu, chiar nu. Niciunul nu s-a întors să vie. Eu am fost prietină bună cu ei. Eu am stat aici, pe strada asta, și am avut vecini care m-au ajutat și la botez, la copii, mi-au făcut prăjitură, mi-au... Și acolo unde stau, iar m-am împăcat cu ei, n-am avut treabă. Au fost oameni buni. Da, au fost. Între cum se sărbătoreau în trecut chirvaiurile și cum se sărbătoresc acum, se remarcă vreo diferență? Se sărbătoresc diferit? Păi bine, acum acolo era numai nemți, jucau. Dar acum joacă și nemțești, dar joacă populară. Mm-hmm. Și o ușoară sau Dumnezeu cum joacă, că eu nu... Copiii se îmbracă când fac dansurile nemțești, toți cu haine nemțești. Cum este ea privită aici în comunitate? Destul de bine, numai că n-a prea venit pe aici. V-ați dorit să revină? Ne-am dorit să revină, da. Am pictat-o la școală, la școala din sat, dacă nu să observați, acolo sunt picturi pe pereți, făcute de mine și de copiii de acolo. Și undeva printre ele apare și portretul ei. Ne-am oprit să ne tragem sufletul la singurul bar unde puteam să bem ceva răcoritor. La o masă i-am întâlnit pe tinerii de pe terenul de fotbal văzuți din mașină la venire. Am profitat să îi descoasă. Mai târziu am aflat că tipul care ne-a povestit mai multe era chiar primarul comunei, Tănuț Drăghici. Dar nici ei nu erau optimiști că Hertha va reveni. Noi când am ajuns aici v-am văzut pe toți la stadion că jucați fotbal. Cum a fost? Fiind un meci cu satul nostru vecin,
De obicei, meciurile dintre statele vecine sunt ca un fel de derby. Și pentru noi astăzi, ca și localitate, a fost meciul de astăzi a fost ca un derby. Și un derby frumos, cu un rezultat frumos pentru noi, cu o victorie frumoasă și cu bucurie în același timp. Și care este satul vecin contra care ați jucat astăzi? Vucova. Vucova este satul vecin aparținător comunei Chevreș. Doream să vă întrebăm, știți cumva cine este Herta Müller? Herta Müller este laureata Premiului Nobel pentru Literatură, laureata Premiului Nobel din anul 2009. Este fost cetățean al acestei localități, acestei comune, care a lăcuit în perioada tinereții dânsei. După care, odată cu emigrarea etnicilor germani, a plecat în Germania și de atunci, cred că o dată sau de două ori, s-a mai întors. Și ați auzit de ea de la școală sau se mai vorbește despre ea prin sat? Oamenii din comună nu au prea cunoscut-o datorită faptului că odată cu plecarea etnicilor germani au venit oameni din toate colțurile țării și ei n-au apucat să interacționeze sau să o cunoască pe Herta Müller. Ce se mai vorbește despre ea prin sat, de exemplu, oamenii care au cunoscut-o, dacă cumva există povești sau amintiri sau întâmplări care o implică, sunt cunoscute? Prea puțin, nu se prea vorbește de ea, întrucât doar cei care au cunoscut-o, cei care au fost colegi cu ea, își aduc aminte de ea și s-au bucurat, bineînțeles, când au ajuns să audă că Herta Müller a fost decernată cu Premiul Nobel pentru Literatură. Autoritățile au chiar prin hotărâre de Consiliu au decernat-o ca cetățean de onoare al comunei Nitschidor și a fost așteptată să poată să-i fie înmânată diploma de cetățean de onoare. Și din câte știu eu, dânsa a promis că într-o bună zi va ajunge la Nitschidor. Și cunoașteți cumva poate motivul pentru care până acum nu s-a mai întors aici? Doar din auzite. Știm că ea a trăit pe vremea comuniștilor, a trăit momente grele pentru ea, din auzite de la cei care au cunoscut-o. Am înțeles că ar fi fost persecutată de securitate, dar noi nu știm, doar din povești. Eu treceam în sat drept suspectă și propria familie mă socotea nereușită. Iar mie mi-era egal. Eram la oraș, aveam o mână de prieteni buni, aparțineam de ei și ei de mine. În oraș era asfaltul și conducea partidul și miliția sa. Și tot ce vedeai în jur se numea stat. Și foarte curând, statul acesta a ajuns să fie pe urmele tuturor prietenilor mei. Și pe urmele mele. Doar pentru că spuneam cu glas tare ceea ce știa toată lumea. Anume că statul ăsta se numește dictatură. Am fost mai întâi dușman în sat, iar apoi, la oraș, dușman pentru stat. Știu că se mai zvonește prin sat că Herta Müller ar fi venit într-o zi neanunțată și s-ar fi dus doar la cimitir, iar apoi ar fi plecat. Credeți acest zvon? E posibil, pentru că dacă ea încă mai ține la supărările și la traumele pe care le-a avut de-a lungul timpului, cu siguranță acest lucru ar fi posibil. Dar noi ca cetățeni încă o așteptăm la Nitschidor ca această autoritățile să poată să-i înmâneze acea diplomă de laureată, de cetățean de onoare al comunei noastre. Ne-a venit ideea să mergem în cimitirul satului să vedem dacă găsim acolo familia Müller. Bernie! Da? Uite! Müller! Müller? Văd! Uite și acolo e un Müller. Mhm.
Uite, scrie ceva. Dar nu știu cum ne... Heinrich Müller. Deci să vedem cum ne dăm seama. Heinrich Anna Müller. Cimitirul păstrează rânduiala nemțească veche. Pe dreapta morminte de copii, pe stânga aliniate mormintele familiilor. Uite, îl chema Glückl. Și pe ăsta Blank sau... A, nu, ce e? Bink. Binke. Binke, dacă vezi că, e, că are și un E după. Uite, Müller. Anna Müller. Anna Müller. Ok, Anna Müller. Iar Anna Müller. Cu toate le chema Anna. Anna Müller. Wait, Mats Kreuter? Da, tot Kreuter. Da, tu ai citit de Mats? Nu. Nu? Oadă, eu minu, n-ai citit acea vorbă, acel speech al Hertei? Mats Kreuter? Nu știu dacă Mats Kreuter spunea că bunica ei ar fi avut un fiu pe care să-l cheme Mats și că bunica ei ar fi avut în cartea de rugăciuni două poze cu Mats, una cu Mats de la nunta lui și cealaltă când a venit de la armată, Mats omorât de o mină. Dar a murit înainte să se fi născut Hertha Müller. Păi, da, men, că era deja mort când Hertha era mică și învăță să cânte la acordeonul lui. Păi era mort de mult, a trăit puțin. Trăit 20 de ani. Și uite-te că anul... Nu crezi că a murit în război. Păi ba, tocmai de aia și uite, anul corespunde cu chestia asta. Și aici mai e Jacob Müller și Johanna. Mulți. Ruot sanft. Uite, 1908. N-a murit. N-a murit încă. Sau, na, nu s-a asta, mai... Nu. Păstrat. Deci, asta este Theresia Geborn Müller. N-a murit încă. Oare cine o fi Theresia Müller? Are 130 de ani? Păi aia înseamnă că nu a fost îngropată aici. Poate că scriitoarea ar râde de noi că am căutat amintiri și urme în cimitir, dar nouă ni s-a părut cool. Hertei era frică de cimitir în copilărie, așa am citit. Când alaiurile funerare se apropiau de cimitir, răsuna clopoțelul de acolo, iar funia lungă de care spânzura micuțul clopot, tingănind imperios în tonuri scurte, pentru mine ăsta era șarpele cimitirului care îi ademenea cu limba lui mieroasă pe oameni spre moarte, iar pe morți spre desmierdarea din groapă. Ne-a plăcut titlul evenimentului Gheretă de literatur, literatura salvată, dar ne-a și pus pe gânduri. O întrebare este de ce Hertha Müller și scriitorii germani de la Acțiunsgruppe Banat nu mai sunt membri ai Uniunii Scriitorilor din România. Es gewisse Ähnlichkeiten gibt wahrscheinlich unter den unterschiedlichen Institutionen, die die deutsche Minderheit bedienen und die früher mal ausschließlich oder fast ausschließlich für die deutsche Minderheit gedacht waren. Und ich denke, in der Literaturkreis die Staffette oder die vielleicht gerettete rumänisch-deutsche Literatur sind gewissermaßen auch in der Situation, die das Deutsche Staatstheater kannte. Nämlich, man ist nicht mehr so wie früher. Das heißt, das muss man schon akzeptieren. Es gilt, einen Fortbestand zu sichern in einer gewandelten Form. Das gilt es anzunehmen. Und ich leite heute eine Institution, die schon mal vor 32 Jahren totgesagt und totgeschrieben wurde. Diese Lösung, diese Antwort kam eben gerade durch das Finden eines Anschlusses in erster Linie an die rumänische Theaterszene, an große Regisseure aus der rumänischen Theaterszene, an die Neupositionierung des deutschen Staatstheaters zum Zwecke seiner Wahrnehmung durch die gesamtrumänische Öffentlichkeit.
Ich persönlich denke, und in einem gewissen Maße trifft das auch auf die Literatur einer Minderheit zu, ich persönlich denke, es ist insgesamt ja nicht förderlich, um das mild auszudrücken, wenn die Minderheit in den vielfältigen Formen ihres Ausdrucks ausschließlich auf sich fokussiert ist. Und wir haben aber wirklich das Glück, also persönlich auch Schüler, ob zwar sie Rumänisch als Muttersprache haben, sie haben sie wirklich das Deutsche als Schriftsprache oder als Schreibsprache oder als Literatursprache gewählt, was ganz komisch klingen mag. Manche schreiben dann wirklich ihre Literatur nicht in der Muttersprache Rumänisch, sondern in der Wahlsprache Deutsch. Und das finde ich sehr bewundernswert. Natürlich, wenn wir dann Texte veröffentlichen, müssen wir sie auch korrigieren. Aber ich bin Lehrerin, ich kenne das. Also klar, muss das durch ein Sieb vom Sprachlichen her, aber ich finde es bewundernswert, dass sie sich eben in dieser deutschen Sprache zurechtzufinden versuchen und viele begründen das, dass sie facettenreich ist. Also in der deutschen Sprache spielen sie keine mehr. Und also persönlich sehe ich die Situation, also diese Antwort auf die Frage, ob die Literatur gerettet ist, im Augenblick ja, für die Zukunft können wir nicht sprechen, aber solange es bei uns jetzt konkret Schüler gibt, die Deutsch lernen wollen, die Deutsch lesen und die dann auch Deutsch schreiben, glaube ich, können wir eine Hoffnungsschimmer haben. Nu știu dacă am găsit-o pe adevărata Herta Müller în căutările noastre, dar sigur am aflat ceva despre înstrăinare, despre comunism, despre libertate și lipsa ei, deci despre o mare scriitoare care, deși a scris în germană, recunoaște influența limbii române asupra literaturii sale. Discut câteodată cu Bernie despre această aventură de vacanță. Doi elevi de la Lenau Schule, în căutarea Hertei Müller.